Bună ziua! În această lecție ne propunem să determinăm formula de calcul a ariei triunghiului dreptunghic. Pentru a determina formula de calculare a ariei triunghiului dreptunghic, vom utiliza formula de calcul a ariei dreptunghiului. Vă reamintesc că area dreptunghiului se calculează ca fiind produsul dintre lungimea dreptunghiului și lățimea dreptunghiului. Deci, considerăm dreptunghiul ABCD, în care construim o diagonală, de exemplu diagonala AC. Construind diagonala AC, am obținut două triunghiuri dreptunghice, ABC și CDA. Este foarte ușor de demonstrat că aceste două triunghiuri sunt congruente. Dacă aceste două triunghiuri sunt congruente, înseamnă că ariile lor sunt egale. Astfel, putem afirma că area oricărui dintre ele este egală cu jumătate din area dreptunghiului ABCD. În particular, dacă considerăm triunghiul dreptunghic ABC, putem scrie că area acestui triunghi este egală cu jumătate din area dreptunghiului ABCD. Ori, area triunghiului ABCD este egală cu produsul dintre latura AB și BC. Deci, notăm că este egal cu o jumătate din produsul laturilor AB și BC. Pentru triunghiul dreptunghic, AB și BC sunt catetele lui. Deci, dacă generalizăm și notăm lungimea unei catete a triunghiului dreptunghic cu C1, iar lungimea celei de-a doua catete cu C2, atunci area triunghiului dreptunghic se calculează ca fiind semiprodusul dintre lungimile catetelor. Deci o doime din C1 înmulțit cu C2. În particular, dacă triunghiul dreptunghic este isoscel, atunci catetele sunt congruente, lungimile sunt egale, deci putem considera că area triunghiului dreptunghic isoscel se calculează după formula C pătrat pe 2, unde C este lungimea catetelor. Să vedem cum aplicăm această formulă la rezolvarea următoarei probleme. Vom calcula area triunghiului ABC, care are un unghi ascuțit de 30 de grade și lungimea ipotenuzei de 10 cm. Observăm că cateta AB este cateta opusă unghiului de 30 de grade. Deci, pentru determinarea lungimii catetei AB, vom utiliza proprietatea catetei opuse unghiului de 30 de grade în triunghiul dreptunghic, adică lungimea catetei AB este egală cu jumătate din lungimea ipotenuzei AC, adică 5 cm. Pentru calcularea catetei BC, avem mai multe posibilități. Una dintre ele ar fi utilizarea consecinței teoremei lui Pitagora pentru calcularea catetei. Celelalte metode rămân să le descoperiți lucrând individual. Deci, BC pătrat egal cu AC pătrat minus AB pătrat. Observați că pentru determinarea valorii expresiei 10 la puterea a doua minus 5 la puterea a doua, am utilizat formula de calcul prescurtat diferența pătratelor. În continuare, rezultatul primei paranteze este 5, rezultatul celei de-a doua paranteze este 15. Am descompus 15 ca fiind produs dintre 5 și 3. Astfel, am pus în evidență un pătrat perfect, 25. În felul acesta, lungimea laturii BC este egal cu 5 radical din 3 cm. Cunoaștem lungimea catetei AB, 5 cm, lungimea catetei BC, 5 radical din 3 cm. Foarte ușor putem determina acum area triunghiului ABC ca fiind semiprodusul lungimilor catetelor, adică semiprodusul dintre aceste două numere. Astfel, area triunghiului dreptunghic ABC, 25 radical din 3 pe 2 cm pătrați. Ne-am propus în această lecție să determinăm
formulele de calcul a ariei triunghiului dreptunghic, ca fiind semiprodusul lungimilor catetelor o doime C1 mulțit cu C2 și, în particular, dacă triunghiul dreptunghic este isoscel, atunci area triunghiului dreptunghic isoscel calculăm după formula C pătrat supra lui 2, unde C este lungimea catetelor. Vă urez succes în rezolvarea problemelor utilizând formulele de calcul a ariei triunghiului dreptunghic.